Короче, ёгник-то Я ебал. Мопед нормально? Да. Moșoleacă ne culcăm. Și apoi nu ducem în România, ебать. Moște. Trebuie să ne pornim la ora 2, dar o leac ne-am proibit. Și ne pornim amoia la ora 5 amuși. Oricum, venim în România. Vedeți, fetele stați pe în casă, știți cum. Zic că asta e cană. Și cu tazi cu ăsta. Doamne ferești, cu asta pot să ușiți ursul. Ia uite la nirile. Uite și la ceai. Ai numai pântică reală asta și gata. Musure normal, ce rog, dă farșele și să-mi tai unghiile și am plecat. Eu uite la icioare, parcă săra să mah. Azi merg prin pădure și asta e copaci, bre. Cum e noi? Noi ne-am pornit. Afară, Doamne ferește, ne îngheață ouăle și noi ne-am pornit în munți. Pisteț. Afară plouă, dar am vreo 3 zile. Hai, dacă nici tu zici că o zic și bă interesant, haide. Din urma ta eu foc, dar tu nu stai. Eu totuși sper să te ajung, să te cuprind, să te răsfăț ca pe o regină. Ești prea departe, pe cine ține acum de mână. Trebuie și permisul. Și permisul, și certificatul, tot. Dar dacă nu avem nimic de declarat. Deci nu e nimic declarat. A, nu, zic că... Într-o bandă se lucrează. Am înțeles. Domnul Nichita, dumneavoastră. Dacă cer certificatul de naștere, suntem la vama, mă. Îți închipui, am ușiere, pomelnicul de la Blajini. Zic și ne-a scris. Vlogheriștii, gata, de azi înainte, pe contentiștii. Am ne ducem pe munți, da și da, content maker. Am ajuns în România. Aici da ședeșim flăroțele, să nu rămânem pe drumuri încă. Hai mă, judem, mai încolo trebuie să ajungem la destinație, bă. Trebuie să găsim niște nerese așa, ca să nu nici bă nouă tristele. Băi, brat, știi unde afli? La Piatra Neamț. La Piatra Neamț? Piatra Neamț. Asta e nemețchi cameri, brat. Am mers damul la, blea, nu știu la câte zaprăvi și nu găsim noi normal să mâncăm ceva. Restaurane tot prin apropiere noastră. Vreau să vedem, poate ne hrănește vreun nereaz pe așa. Am pus un story, poate îți găsești vreun om și nu. Ui, blea. Vedem mai departe și... Îmi trebuie undeva până în dealul și ăla acolo. Dar m-a lăsat druganul ăsta meu, blea, și n-am cu ce să mă duc. Este așa cineva. Până în deal acolo spate. Super. Cât va fi? 20 de lei. Da, întrebuci cui? Nimănui. Hai, ia să iei. Și neres vin acolo. Le așteptăm? Hai, vreau să le așteptăm. Hai, e cu pațan, băleați. Da, mă, și cât e să înlăturăm pațanul? Bala. Nu mai poți. Dar să mai ai încă vreo geantă de vreo 20 kg în schenare. Te rogi ca o apă, tine. Las că apa scurgem din copaci. Uite. Uite, a noștri. Frate, o probieșcă poate pișe. Poate la o fugă, și ne primă în vârf. Și ne primă în vârf? Da.
Noi ne ducem, că noi am așa și ghiz. Da. Ghidul Radion și ghidul Nikita. Блин. Au. Ursul! Mistrețul! Râsul, mă! Râsul aici iar bași, bă, râs! Și noi cu mine, că dacă vine urs, cu ne luptăm cu ursul. Dar aici putem rolea clasal, știi? Ale. Râsul. Noi cu râsul. Da, ți închipui, brate, că dăm naturii, ți închipui, dăm peste un urs, sau peste un râs, peste un motan de acela. Vine dintr-o parte, Niau. Nici un fel de niau. hai, pâs. Ia-i, bă, luci acolo. E la când sare de acolo. Ia uite, aur, nefti. Floarea soarelui răsare. Noi până sus n-ajungem, măi, noi avem 100 de metri mers, trebuie să mergem, ia-i, bă, 2 km în sus. 50 de euro, dacă și avem, mă înțeleg cu... Cam pe drumul ăla era parcă mai bezapasna, nu știu. Care? Acolo erau mai mulți, știi? Putea, dacă vine urs, poate mai mănânci și mai mult carne. Mai legislațiuni, doamne. Noi suntem ratu. Ui, cred și mama n-a de cioră. Ei, asta da mă voi. Ei, de-aia n-am mai murit prin pădurile României încă. Doamne ferește. Brate, uite ce am mers, nu ca prosta vine să arăt cât am mers. Noi suntem aici și noi am mers. Uite, Am mers Ghinișor. Ghinișor, hai. Hai mai repede că dacă să ne dăm la vale, să ne dăm cu mai multă lume. E nostru el. Tragi un video. Ia, bă. Джунгли. А? Băi, nu știu cum voi alte ridicații, dar gata, băi. Eu mor. Mai avem încolo de mers. Numai să nu vie ursul. Hai, ne vedem sus. Hai că am găsit și vârf, plus minus. Plus minus, noi suntem pe cealaltă vârf. Noi suntem pe alt vârf, pe că el mai încolo, Iana. Bă, brat, noi ajungem acolo. Noi ajungem sus. Nu, noi ajungem azi, ziua în care Dăm suflet pentru vârful ăsta. sufletul, vindem sufletul pentru vârf. So, hai, gaz! Mai avem o leacă mult, ia huieiul cât mai avem. Woo! Primul loc l-am ajuns. Mai trebuie tocmai ia ca tocmai în dealul celăian. Nu știu. Sau rămânem acolo sau să ne dăm de vale. Hai să vedem. Hai! Și iară e trist. Și iară e depresneac. Și iară e sfârșit de lună și eu stau pe galeac. Pe toată lumea. Și popuneața are și eu, bro. Da, așa. Ne vezi? Da. 2000 de metri. Le-am suit. Mai altfel, da. Băi, dați-mi și 10 mele sui, pohui. Iacă. Altfel. Nu știu, spun, n-am idee. Așa îmi trebuie cuvinte, că așa prost să le ratate, ca la lume. Dar, blea, camera nu redă atât frumuseața care e aici. Aici e ceva interesant. Cumva noi am reușit. Ei, vorba ce știi, moldoveni din talp. Din butelcă nu mai scoți. Nu, noi glumim, noi suntem sportsmeni, ca tare noi cu sportul mai mult așa. Dar Asta e așa. asta așa, ca să le căim mai rău, blea. Am cucerit.
stau și mă uit tăți în bocanci de ăștia speciali care pentru a urca în munte, una alta, noi. În crasovcele noastre ежедневные care ne ducem pe la Zaprevș. Doamne ferește! Păi, te nici parcă s-o prănit. Gata, s-a terminat excursia, cel puțin pe azi. Mâine ne ducem înapoi jos, avem de mers încă vreo 2000 de metri și să gătim acolo un focușor, tu da, sуда. Ahuie ce de ghine aici. Iu! Bună zonă, la mai zara mai... Să engleza mea. Și... ne auzim. Mai avem încă vreo 500 de metri și ajungem noi la mașină. Trebuie să facem mâncare. Acum și facem un focușor, așa, Iana. Vedem. Și vedem. Băi, brat. Ai auzit și câinea? Am auzit. Da nu nahui. Hai mai repede. Hai că e pizdeț. Să ne mai înainte mai urs cu ăștia, nu au mai ajuns cu câineau. Și am și ajungem acolo, Iana, și pe normal n-a și bă. Am găsit un camping. Ne ducem să vedem dacă e posibil ceva de făcut. Și dacă îmi dă voie să rămânem la dânsă pe noapte, noi avem palata noastră, avem unde să dormim. Noi îmi facem singur mâncare, tot normal, numai îmi trebuie un loc ușor, că jandarmeria să nu ne deranjeze. În rest, tot e fain. Am vedem. Am venit dacă cam nimeni nu trăiește aici. Dar știi cum, speranța moare ultima haine, că-ți mai căutăm și azi vedem unde dormim, unde ne punem ascortul. Da. Cabana asta cam e închisă. Și accesul este interzis. Pizdeț. Scurt până la urmă am luat ca o căsuță de asta, Iana. 70 de lei românești mi-a costat. Asta undeva la vreo 240 de lei moldovenești. Aveam și cort, aveam și saci de dormit. Dar o zis că se teme, să n-ar mănânci țânțari, șerche. Zic, și fel za dichi zveri ăștia dacă tu te temi. Și am și ne punem aici să facem și o mâncare, să vedem. Ne mai gândim alea. Și cam așa, și mâine continuăm движениile. Numai noi putem să venim de acasă cu măgarul nostru. Măgarul și piernele noastre. Doamne ferește. Băi, Podoghean de la caușe. Băi, tu, zavorul la ușă te-ai tras. Trebuie, ia n-a adevărat cartinca și la tine în mașină să o putem aici. Să faci măleac mai uiutna. Ia. Asta nu trebuie, da? Hai și da. Cum nu trebuie? Nu trebuie. Hai, du-te. Și pin cod la ușă, că știu să... Bună dimineața. S-a trezit. Dulceața. Da, asta s-a trezit mai de vreme, nu știu. Ребятушки, mai scurt. Cabana Băhleu. Cehleu. La micul dejun avem inclus soc naturalis, chiar natural. Măi a făcut tras pe socul vegemal. Socul vegemal. Pe alul 2. Pâine franzeluța noastră, noi nu mâncăm pâinea lor, că noi suntem patrioți. Franzeluța scoasă din cuptor, numai ce. La pâine avem un fel de zgușionc cu Și e Nutella de biel. Asta e Nutella. Mai departe. Și dăm așa o leacă să ne îndulcim sufletul, niște nu știu multe fructe așa sare. Niște ce nu știu multe de astea, multe. Ce-i fac?
Și dacă încă dacă mai vreți să mânca, încă, ca pe noi încă avem încă mai ceva. Niște fructușoare. Niște persicuți, numai și noaptea le-am strâns chiar. M-am dus să mă zic, frate, mulțumim. Vă mulțumim, vă poftim cu noi la micul dejun. Все, брат. Hai să mâncăm. Dacă mai dorm, mai una alta, șoferul, taxistul. Ne ducem, unde ne ducem? În Borsec. În Borsec. La Borsec. Ne vedem în Borsec. Am să ne ducem să ne dăm pe niște flaci de astea care se dau tăți. Dacă nu s-au oprit inima, am așa pe ea. Și bă. Am de acolo cu 150 în vale. Stroga în vale. Gonșicu. Goici. Noi am ajuns la Borsec. Amuș ne dă de acolo 150 pe oră și am plecat. Interesant. Zebra. Am așa ieri am păcărit alea, muntele alea. Păcărim alt munte. Am păcărit alt munte, da. Și am plecat. Am plecat, ribata. Szatmárnémetibe látogattak az ukrajnai UNRWA képviselői, élőben a város Cam așa. beszélgetni kell. A szatmárnémeti volt. Așa, mai pe scurt să înțelegeți așa sistema. Sistema e simplu, dus că înainte 200 pe ceas, înapoi tormozim, rușnicul mai pe scurt, înapoi rușnicul. Frumos, verdeață, una alta, copășei, brăduți, bratul înainte. Nu, se merită. Brat, dacă nu mai place a doua oară, da? Una da, una e destul. No, vedem. Și a 10 oară, da? Și a 10 oară. Ajunge, el s-a dus. Gazul, rебята, gazul! Noi ne-am pornit. Uitați-mă ce frumusați pe aici. Da. Ține-a lui, ține-a! Frânați, frânați, nu frânăm! Bratul, Все. Надо повторить второй. Щи нам, батарейка, брат. Это нормально. Îmi place că tormozul în loc, știi? Accelerație ce scrie. Ei, chiar nu vreau să accelerez. A? Noi nu vrem. Renat. Xo! Am plecat! Ține-le! E bani, e Da, eu tot mă gândesc. Bro, dar uite frumos. Spune poate mă duc pe jos, nici pe jos mă duc. Hai că vin. Vin din urmă, vin obstacole. Obstacolele. Давай, брат. Am plecat. Accelerăm, brat? Давай, dă-i să te văd. Da. Bădem, E... eu brat, eu am pornit accelerarea. El e accelerator. Ține-le! Ё-моё! Bratul! El e numărul 15. Ești, așa e.
Stai, brat, tu mai zi. Hai că ești acasă. Da, mă juc așa, penește iarba. Brat, facem strenuțuri. Piu, piu. Brat, trebuie și a doua oară, dar trebuie fără obstacole. Eu vreau fără. A? Fără obstacole. Nu putem fără, brat. De ce? Sunt oameni. A să vedem, poate vin puțin, după știi, spornesc puțin. Gaz, gaz, brat. Gaz, dar hai tu tapești. Gaz, tapeală, tapeală. Al nostru tapit. Mers acasă. Tăiat normal. Împingeți moneta în față, am împins. Și vreau, cine stă? El îmi stă. Ți-a plăcut? Am adus eu leacă la distracție. Băi, îl vedeți și de la nostru. Dacă m-am dat zamul, ne-a pus morcov în trânsar și își mănâncă. Îți place? Crapă, crezi. Mi-e dor de zama de la Moldova. Amuș, nu ducem să mai vedem ce mai este. Radu. La Fieră 2. Fieră 2, Это да, подкатешti la neries, da. Are 15 ani, brat, nu te bagi. Ce nu? Короче, avem cam jumătate de ceasa, îl așteptăm pe Celentano. El ne îmblă încolo, încoace. Și ne gândim să ne sibim, să ne ducem. Nu ne știe nimeni. Dar nu la noi. El vine spre primele, dar parcă ne ignoră și parcă ne dă snacks. Duceți-o, băieți, ați mâncat, v-ați săturat, duceți. El îți duce, el e continuu. El e, da. Stângi, băi, că n-avem mai. Doamne ferește, uitați! Nu e nici o cheată? Nu. Mai pe scurt, să înțelegeți. Zic, vorbei, s-a pus la... Suntem pe corabie. Corabia asta ne-a costat jumătate de avere. Doamne Băi, dar ferește. este iese, băi. Dar pe ele trebuie să iasă, brate. Trebuie să ții momentul. Noi să ducem departe cu... Ei ne ducem până la cap și pământul. O, ia uite. Vâs la stângă, vâs la dreaptă. O, uite cu ce rău. Puțin dacă am vreun pericol în față. N-ai nimic, frate, normal. Îmi place, mă cătă e... Parcă-s... Na nouă lege. O dus poate de sli. Da. Acolo e acces interzis. Dar noi unde ne ducem? Unde e acces interzis? Corect. Let's go! Vine și ține vâsta. Și gata, am Trebuie să ți iei pasate, brat. O, hai tu începe a învăța. Lecții... Și locul nostru e rozioară? Noi am ales culoarea după... Orientație. Ce-și contineri. Pădurea. Bratul Rozov. Bă, dar stai cu Rozov, știi? Etei! Stai că le-a scăpat! Treceți înapoi! E sama, vâs la stângă mai activ Sanișca, Sani, e ca așa. Rața, bratul, rața trebuie să ajungem. Rața trebuie să ajungem din urmă. De seară așa avem rața la cuptor. E sama, nu mă învârti. Iotio. Cuciu. Ne ducem după rață. Iotio, vini. Cuciu. Rațușcă. Trebuie să eu.
Am vrut eu rață. El... Vrei să iei de bățuși? Așa. Nu ești mare, albastru. Și e important pățănașul să nuți. Până aici. Până aici. Mă. Sam, e gata. Hai, Iulica, dai! Mai nu ia bagă, că tu nu poți să E plecai o lopată, ce e în cap? Eu te-am jucat. Water flip challenge la butâlca la lotă. Nu-l perioc, brată, enervează. Supărați. Unii. Ia uite, o vedea apă tras. Ce cior, măi. Supărați. Noi trebuie să prindem rața, brat. Deci cam o ie în stânga, încolo. Hai că ai 3 minute să ajungi. Uite, încă și vezi? Că să ajungi când o să avem memorie. Trebuie să vedem ce avem noi pe comun. Aha! Mai e aici? Este un chiștoc la o țigară. M-a zis că n-aveam voie să ne urcăm în picioare, dar noi ia să ne urcăm. Gata, n-a rușit el sistem. Mâncarea noastră de seară, bratul cu... Și bratiușca, am și mâncăm iară, mai altfel leacă. Azi n-avem unde să dormim, dar ne ducem și facem cortul, tot ca la carte. Hai! Poftă bună nouă și la un hamburger, ребят. Чай, индийский чай, грузинский чай, его можно